Shona, ce să faceți voi 2 luni aici? M-am gândit cum o să povestesc despre rezidența asta. Mi-a tot revenit în cap o idee care îmi place foarte mult de la Daniel Kahneman, care e pe zona asta de behavioral economics. El face o comparație între the experiencing self și the remembering self. Eu-ul care trăiește și eu-ul care își amintește. Când am ajuns să am niște zile de rezidență și să povestesc despre ea, deja începeam să fac un rezumat. Deja încercam să o distilez și să o transform. Nu avea neapărat legătură cu ce trăiam, ci cu cum povesteam. Și ea se tot transforma în funcție de cum povesteam. Mi se pare interesant că rezidența mi-a și facilitat reflexia la alte rezidențe, la celelalte la care am participat și mi-am dat seama că ele sunt organizate în jurul unui proiect, dar după rezidență nu se mai întâmplă nimic cu proiectul respectiv și pentru mine tot timpul a fost o rană chestia asta, pentru că am investit foarte mult în perioada aia și după aia s-a stins fără niciun urmă lumânarea aia. Pe termen lung poate că e mai sănătos așa, că eu am început aici să lucrez la un proiect pe care îl voi dezvolta ulterior. Voi mi-ați creat rama asta, uite, pot să încep cercetarea aici, dar ține de mine ce o să fac mai departe. Satul Shona m-a făcut să fiu mai pragmatică și să-mi reorganizez viața în jurul nevoilor imediate și să accept asta. Fiind un sat în mijlocul naturii, mi-a dat voie să mă bucur de soare, mi-a dat voie să mă bucur de ploaie, de ceață, de brumă. Nu m-am gândit niciodată că în dimineața în care cade bruma, după aia nu o să mai fie nicio frunză nicăieri, niciun copac, nicio vie, niciun nuc, adică efectiv nu mai exista nicio culoare în livadă, dintr-o dată. Lucruri din astea foarte firești la care n-am fost atentă până acum și cred că m-a făcut atentă. Mi s-a părut foarte potrivită ideea ta de a mă cupla cu Nicoleta Moise. În primul rând, suntem aceeași generație, am terminat aceeași facultate, suntem aliniate așa ca mindset și abordare profesională și am avut, iată, foarte multe discuții despre muncă și am vorbit fiecare despre diferite experiențe din trecut. Am împărtășit și aici situațiile care ni se întâmplau în real time și mi se pare foarte util dialogul ăsta între artiști și vedem cu ce se confruntă fiecare și cum putem să îmbunătățim diverse dinamici, să ne facem munca un mediu plăcut și favorabil creativității. Eu, clar, am învățat de la ea tot felul de chestii punctuale. Din interacțiunea cu sătenii, nu am interacționat foarte mult, dar din puținele interacțiuni am plecat tot timpul inspirată. Nu știu, la un moment dat, pe la început, chiar acum mi-am revăzut notițele, am scris niște haiku-uri bazat pe replicile sătenilor și pe ce vorbe de duh am mai auzit pe aici. Orașul. Dar de ce nu mergeți? Mergeți când vă săturați de liniște. Fiii satului. Mari sărbări în cinstea lor o dată pe an. Movilele. Piramidele locale, 2 femei își făceau poze. Shona. Ce să faceți voi 2 luni aici? Rezidența mi-a oferit o ramă, un context în care m-am putut concentra pe un proiect pe care altfel l-aș fi lăsat, l-aș fi amânat, l-aș fi abordat mult mai târziu. Și e o perioadă foarte fragilă pentru un proiect nou să se contureze. Aici am putut să-mi ofer spațiu și timp să mă uit la el, efectiv, și să văd ce am făcut deja, ce mi-ar plăcea să fac, ce întrebări am, să studiez, să citesc, să scriu. Efectiv un framework de cercetare și de posibile direcții vizuale. E o etapă foarte importantă care de multe ori nu își găsește loc în programul meu și apreciez că am putut să fac asta aici.